Azi vei învăța totul despre Selection Tool. Pentru a activa, trebuie doar să dai click pe Selection Tool sau să apeși litera V pe tastatura ta. Cu ajutorul acestui tool poți selecta elemente, le poți modifica dimensiunea lor și le poți muta într-o altă locație. Pentru a selecta un singur element, trebuie doar să dai click pe el. Pentru a selecta mai multe obiecte, ai două opțiuni. Prima opțiune este, în timp ce ți-ai apăsat click stânga, să trasezi un dreptunghi asupra elementelor pe care vrei să le selectezi. A doua opțiune este de a ține apăsată tasta Shift în timp ce dai click pe elementele pe care dorești să le selectezi. Pentru a deselecta un element, trebuie în continuare să ții apăsat pe tasta Shift și să dai click pe elementul pe care dorești să-l deselectezi. Pentru a selecta un element care se află în interiorul unui grup, trebuie să dai dublu click. Odată ce grupul este deschis, elementele din interior pot fi mutate sau modificate în ce formă dorești. Odată ce ai deschis un grup de elemente, vei observa că a apărut un nou meniu în bara de sus și faptul că spațiul din jurul grupului tău de elemente este acum mai decolorat. Asta indică faptul că te afli în interiorul grupului. Pentru a ieși din interiorul unui grup de elemente, trebuie să dai dublu click în afara acestui grup. Un grup de elemente poate fi format din mai multe grupuri de elemente mai mici. Pentru a putea selecta elementul pe care dorești din interiorul unui grup, trebuie să dai dublu click până când ajungi la elementul pe care îl dorești. Pentru a modifica dimensiunea unui element, trebuie să tragi de marginile lui în orice direcție dorești. Însă, pentru a păstra proporțiile, trebuie să ții apăsată tasta Shift. Pentru a muta un element într-o nouă locație, trebuie întâi să-l selectezi, iar apoi, ținând apăsat click stânga, îl poți muta acolo unde dorești. Dacă vrei să fii sigur că muți elementul în linie dreaptă, atât pe plan orizontal, vertical sau la 45 de grade, trebuie să ții apăsată tasta Shift în timp ce execuți mutarea. Pentru a crea o copie a unui element, ține apăsată tasta Alt, selectezi obiectul și miști cursorul în orice direcție. Dacă selectezi un element și apeși click dreapta, vei observa că îți vor apărea o nouă serie de opțiuni. Vom vorbi despre acestea în filmulețele viitoare. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă doresc spor la învățat!